curvă are o garnitură. Are un cadran și ea vine băgată în cadranul ăsta care are o garnitură. Jos e sita. Vezi? Se vede și se și vede. Sită care împinge făina prin acest tub. Da? Urcă făina prin... are un fel deci dacă e un obiect sau ceva, nu are cum să treacă. Uite, cum trece, te rog să-mi spui cum trece orice obiect din sita aia. Uite. Dacă voi vedeți că, eu știu, ar fi putut să fie cernun sau ceva, cum ar fi putut trece din sita respectivă? Tot aluatul din acest cazan este rupt manual de către angajați. Da? E rupt manual. În primul rând, la rupere, orice obiect, ață, eu știu, tie, un obiect contundent, îl simți, că e gramaje mici, nu rup tot aluat odată. Rupe exact cât e necesar, doar 500 de grame, 1 kilogram, 1 kilogram jumătate de aluat. Odată 1 kilogram, 500 de grame. E cântărit, da? Asta e o etapă, după ce îl cântărește, îl dă la coleg sau colegă, după care îl virguie, așa se numește virguirea, arată deci se face tot manual. Aluatul se simte, se lucrează cu el. Da? La fel, deci e o etapă în care, la fel, dacă în timp ce lucrează, deja se simte că ar fi ceva, dacă mai ales ce s-a întâmplat. Bun. El stă aici la dospire, la predospire, stă în jur de 10-15 minute, după aceea se formează. O franzelă. Da? Se lungește, dospirea se mai lățește, se mai lărgește, se face mult mai moale. Și se face franzelă de asta. Deci altă etapă prin care iar trece pe mâna omului, ca să, în cazul în care să găsești un obiect sau ceva, îl simți, că nu poate să treacă chiar așa. Deci după ce produsul iese dospit din dospitor, se bagă în cuptor, care îi cuptă la 220-215 grade. Acum ce ne treabă. Hai ce le avem. După ce produsul iese din cuptor, da? Se pune pe cărucioare, care sunt aici lângă cuptor, nu sunt în altă parte, pe cărucioarele de pâine pentru răcire. Da? Se pun pe cărucioare, după care cărucioarele se iau de pâine se depozitează în spațiu de răcire. Asta e spațiul de aici, până în zona aia unde sunt mașinările, utilaje respective, sunt spațiul de răcire. Aici se lasă la răcire cât e necesar, 2, 3 ore, 4 ore până se răcesc, după care după care produsul se ia de pe cărucior, să presupunem, dau un exemplu acum, iau produsul ăsta. Căruciorul se duce la feliere pentru a felia. O să intru acolo.
Să presupunem că produsul este nefeliat, neambalat, da? Se ia produsul de pe cărucior, dacă avem, da. Se introduce la aparat de feliat. Dacă am o pâine întreagă. Feliat, da? Se ia de pe cărucior, care de la spațiul de răcire, se ia de pe cărucior, se introduce mașina de feliat, care acționat este feliat cu subțire. Da? Aici produsul se poate vedea. Se ia produsul, se pune pe lamă. O pungă pungele care sunt pregătite pentru ambalarea pâinii. Și este produsul ambalat. Cam astea sunt etapele, după care etichetarea, se pune o etichetă, produsul se pune în ambalaj, în navete, după care se livrează.